Hei, sunt Alex și împreună cu Kilo Salut! vom începe o serie cu Roblox. Acest joc este pe Roblox. Ajută-mă, moară, lor! Da. Kilo e cel mai nebunatic. Hai să ne omorâm ăștia. Auci. Scopul acestui joc de pe Roblox este să supraviețuim și să câștigăm cât mai mulți bani. Da. Oh, am căzut printr-o crăpătură! Oh, și am murit! Da, cum am mai spus, nebunul. Erai tu să fii. Hai mă, nu treci odată valul. A trecut, acum nu mai e. Poate încep și eu să mor. Dacă a trecut, pot să sar liniștit. Bine. Dar știi că o să cad în afară. Ia, hai, și 3, 2, 1 și afară! Stai, hai. Hai mă, caz. Nu fi nesimțit, hai. Haide. Tu n-am căzut. Am odată. Mă disperi. Tsunami. Haide. Trebuie o nouă serie de planșă. Ce mă? Hai. Of, Doamne. Urați nivelul ăsta, e cel mai nașpa. Care a intrat acum. Cine e ăla? Cel name 909. Hai să-l întâmpinăm cu plăcere pe Name. E Name 09. În fine, vedeți voi în video. Da, am murit din nou. Pentru că am un blestemat de lag. Și se pare că ăsta, partenerul meu, e mai rezistent decât credeam. Ai căzut din prima? Am căzut din greșeală în crăpătură, oameni buni, deci mai întâi de aici. Cu greu. Îmi spune că cu greu. Firar să fie. Îmi merge greu, am lag. Hai, ia-l mă, ce idiotul ăsta. Și nu pot să sar acolo că am lag. Hai, mă! E un Robloxian nou, ciudat. Nu l-am văzut în viața noastră. Deci o să fie drăguț, altfel o să moară. Dar nu e în conferință cu noi. În sfârșit. S-a spawnat și ăla. Aici pierd mereu. Aici mor mereu. Deci mereu mor aici. Deci fiecare dată când am jucat la nivelul ăsta, wow, a dispărut lagul. Mamă, ce a dispărut lagul! Banana a dispărut. Să nu vină banul. Vine, s-a apropiat? Vine. Păi normal că vine, dar nu o sta pe loc. Am scăpat! A trecut fix pe sub mine. Dacă nu urcam... Vine aici, sus. Nu mai pot, am lag, mi s-a blocat. O să dați din lag în cur. Firea să fie. În sfârșit am ajuns. Cred că am ajuns în vârf. N-am ajuns. Tocmai când să ajung în vârf. A ieșit ăla, în sfârșit. Deci tocmai când să ajung în vârf. Da. Devine relevant accentul.
Sunt fericit să te anunț că am filmat 4 minute. 5 minute! Nu, la 10 minute. 2. Se vede, chiar ești la primul video. Lume, suntem înneți. Și ne urcăm și o să vedeți o mie. Da, frate, da. Au! Vă mai aruncați! Cum naibii? Aha, gata. Măgarul! Vezi ce faci? Poate te arunc de aici. Ai tu mult să mă arunci de acolo? Poate eu te arunc. Sunt mai musculos ca tine cu mult. Desigur, descrierea acestui joc o vom... De fapt, linkul acestui joc o să-l punem în descriere. Tot ce trebuie să faceți este să dați click. Să... Wow! LOL! LOL! Ce rămășițe! Zici că aici a fost cândva un bloc. Nu suntem în Minecraft. Știu, Roblox. Și ce am zis? Am zis Minecraft? Nu, de ce ai ăsta? Hai să te împing. Da, mă, da, te pognesc, dar nu te vezi. Uite Nabu, hai să ne urcăm pe spatele lui Nab. Da, Nabu. Bă, da, cad. Nocul, e nocul. Haide, urcă. Urcă-te pe nocul. Nu pot! Vine apa! Am murit! Cum n-ai am murit! Au știi că sunt scările. S-au făcut praf. A intrat unul, Silver Sonic. Întâmpinați pe Silver Sonic. Da. Încă unul, Jehan, aoleu, avem companie. Și acest domn trebuie să plece imediat. Trebuie să postăm un film. Să sperăm. Dacă nu pleacă... Nu o să-i faci nimica. Nu o să faci nimic. Sirai tu să fii că ai câștigat. Norocul meu. Norocul tău, norocul tău. Numai tu ai supraviețuit. Ca numai noi eram. Trebuie să plece. Jean 06 și Sylvester trebuie să plece. Silver Sonic, bă, ce Sylvester? Silver Sonic! Și acest Silnotic să plece. Silver Sonic, chiar nivelul ăsta, la ăsta mor mereu. Dar niciodată. Acest domn trebuie să plece de evacuație. Da. Păi iată, bă, pot să trec prin cap. O să suferi. I-am intrat în cablul ăsta. Iată. A venit valul și l-a luat pe domnul Nob. Pe mine m-a teleportat o să cadă 3. Unde naibii ești? M-a mișcat ăla și m-a omorât. I-a dat la fly și a murit. Ce noroc pe voi. Îmi fac 50 și pot să-mi schimb fața. E una aici, face changer. Inioniștilor. Sunteți niște norocoși, puteți să mă vedeți în apă adâncă. Mai avem 1 minut de filmat. Uitați-vă la mine. Unde este afară? Urcă, n-ai cum să ajungi acolo, stai că trebuie o să te teleporteze. Limon. Am făcut 60, pot să-mi iau face changer. Că am luat... Da, credeam că am luat o prostie. Face changer. Ai minus 90. Mi-am luat o fată cochelare, aia care vrei tu, șmecheră, ha! Bă, halal casă în copac.